Peste 1000 de nave civile au tranzitat coridorul de cereale al Ucrainei din Marea Neagră, în ciuda eforturilor persistente ale Rusiei de a submina încrederea internațională în coridor. Ambasadorul Statelor Unite ale Americii în Ucraina, Bridget Brink, a declarat pe 9 martie că 1005 nave civile au călătorit din porturile ucrainene de la Marea Neagră prin coridorul cerealelor și au livrat aproximativ 30 de milioane de tone de mărfuri, inclusiv cereale, pe piețele mondiale. O navă civilă a folosit coridorul ucrainean pentru a părăsi un port ucrainean pentru prima dată în august 2023 și pentru a ajunge într-un port ucrainean pentru prima dată în septembrie 2023. Forțele ruse au început să țintească puternic cerealele și infrastructura portoară ucraineană în vara anului 2023, într-un efort de a obține concesii cu privire la reînnoirea acordului cu cereale înghețat din Marea Neagră și au continuat acele lovituri parțiale pentru a descuraja traficul maritim civil prin coridor. Astfel, Ucraina a putut să-și exporte cerealele în întreaga lume și a putut rezista economic în ciuda tuturor eforturilor statului totalitar terorist rus, condus de o mână de silovichii care continuă să săvârșească crime împotriva Ucrainei, cât și împotriva propriului popor, din confortul fotoliilor de la Kremlin. Ziua 747 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei în dimineața zilei de 11 martie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul ofensivei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 425.000 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 920 de militari, 8 tancuri, 24 de vehicule blindate de luptă, 33 de sisteme de artilerie. Ucraina a câștigat Oscarul pentru prima dată în istoria sa cu documentarul 20 de zile în Mariupol, recunoscut drept cel mai bun la categoria lungmetraj documentar. Filmul povestește despre începutul războiului pe scară largă a Rusiei împotriva Ucrainei în capitala regiunii Azov, bombardarea cartierelor rezidențiale a unei maternități, viața locuitorilor obișnuiți ai Mariupolului în astfel de condiții. Primind acest premiu, regizorul filmului Mstislav Cernov a spus: "Voi fi primul regizor de pe această scenă care va spune: mi-aș dori să nu fiu niciodată nevoit să fac acest film. Mi-aș dori ca Rusia să nu fie atacat niciodată Ucraina și să nu ocupe niciodată orașele noastre. Aș da Oscarul pentru ca Rusia să nu omoare zeci de mii de cetățeni de-ai mei și să elibereze ostaticii, militarii și civilii." El a menționat că nu poate schimba istoria, dar acum toți putem face ceva pentru a corecta istoria și a ne asigura că adevărul învinge, astfel încât locuitorii morți din Mariupol și apărătorii săi să nu fie uitați niciodată. La urma urmei, cinematograful creează amintiri, iar amintirile creează istorie. Foarte frumos spus. Filmul este unul extrem de violent, un film pe care l-am văzut, care prezintă realitatea din Ucraina așa cum este ea și astăzi, părinți care își pierd copiii în atacuri rusești criminale cu rachete asupra obiectivelor civile. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Șeful Direcției Principale de Informații GUR a Armatei Ucrainene, general-locotenentul Kirilo Budanov, a declarat că misiunile unităților de luptă din Marea Neagră dovedesc pregătirea unei operațiuni serioase, ample în Crimea ocupată temporar. Soldații GUR care au participat la planificarea și implementarea misiunilor de luptă legate de un singur plan strategic au spus și detaliile războiului pe mare din perioada 2022-2023. Se observă că în vara anului 2023, luptătorii unității speciale Șaman au profitat de neatenția ocupanților și au traversat spre malul stâng al Niprului din regiunea Herson.
Ne-am dat seama că inamicul nu este suficient de conștient de situație. Am intrat pe teritoriul inamicului, pe bărci, și am avut imediat câteva ciocniri intense cu posturile de observație ale inamicului. Unele posturi au fost aproape complet distruse sau capturate. A descris primii pași ai creării unui cap de pod pe malul stâng. Comandantul unității speciale cu indicativul șaman. În iulie 2023, luptătorii unității speciale Timur au returnat platforma de producție de petrol și gaze Ucraina sub controlul statului, iar ulterior au participat la operațiunea din Crimea, trezirea forței. Inamicul nu va avea niciodată stăpânire în mare, indiferent de ce ar aduce acolo. Aceasta este Marea noastră Neagră, acestea sunt turnurile noastre, Crimea noastră, insula șerpilor, a spus comandantul unității speciale GUR. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare, dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta!